Bună, prieteni! Astăzi ne jucăm Piggy. Suntem aici împreună cu Damian. Salut! Și dacă mai vreți episoade, apăsați butonul de like și play. Și să vă abonați și să vă abonați pe Instagram și pe TikTok. Și să strângem 100 de like-uri, iar da. Și dacă strângem 1000, v-am zis. Vă dau playerul o fată. Aha. Vă dau canalul meu de Brawl Stars și de Roblox și de YouTube și de tot. Nu, de YouTube nu. Dar contă de Brawl Stars și de PUBG. Nu! De like-uri. Nu de PUBG, nu, da. Vină după mine, vină după mine. Dă mai încet. Cheia. Dă mai încet tu. Nu trebuie. Bă, căzut pe jos. Bă, nu. Mai strâns, hai la primul etaj. Eu știu că acolo. Unde ești? Sunt diferite nebunii. Nu te-am găsit și nu contează. Eu știu unde. Uite, cam luat, ok. A, nu. Bă, și Piggy a ieșit acolo și să vină. Sper că... Oh my god. Are skin? N-are skin. Bă, da, tu unde ești? Îți pe aici mă plimb. Te-a prins? Nu. Tu unde ești? Sunt la 2-lea etaj. Mă tem. Aștept de la afară. La încheie albastră. Ce? Cheia roșie. Taman! Bă, da, unde? Yes. Ciocanul. Nimic. Ciocanul? Da, eu știu unde. Să nu fii pe Piggy. Da, haide. Eu știu pe unde. Acolo, da. Și după mine. Bă, eu te-am văzut. În subsol, eu știu, dar e Piggy. Vine după mine, Piggy. Eu sunt aici. Bă, eu sunt la primul etaj. Ajutor. Unde ești? La subsol? Mă duc la subsol. Bă, dar nu te duc la subsol ca să mori. Nu să mor. 100%, auzi? Gata, ai deschis la subsol. Cheia albastră trebuie? Nu. Da, cheia roșie. Nu. L-am luat. Păi trebuie cheia mov. E cheia portocalie. Eu știu. Unde? Vine, dă-mi cheia oranjă, Ce dau? Hai. Ia uite. Stai. Gata? Am văzut-o pe Piggy. Vine. Eu tot o văd. Fugi. Din subsol pe aici. Ha. Și m-am băguit un pic. Să mă sunt fib. Cât suntem? Suntem 3. Uite. Gata, am deschis. Hare. Nu, eu mă duc înapoi, că Piggy vine aici. Am luat cheia galbenă. Hai, eu vă spun unde. Cheia galbenă. Vine Piggy. La noi? Da, după mine. Eu știu pe unde. Haide, fugi! Mai repede! Eu? Da! La mine. Unde ești? Eu sunt la ventilația asta. Ajutor. Yes, s-a scăpat. Unde se folosește cheia galbenă? S-a folosit. Nu s-a folosit. Am luat-o de la subsol. Ok. Păi mi-amintesc la... Bă, vezi că eu m-am jucat mai mult, Piggy. Unde? Stai că am uitat. Fix o capcană la mine, dar nu am. Păi eu m-am prins în capcană și nu sunt afară. Ha. LOL, Piggy. Am făcut-o, da. Am uitat pe unde... Cred la... aici, în subsol, la safe, da. Aha. În subsol la safe? Da, să vezi după... Piggy e după tine. Haide să sari, bine? Să sari. Ok. Hai mai Te rog să sari. Te rog, mai repede. Eu te aștept.
Haide, mai întâi în ventilație. Ok. Haide, dă să ne uităm după Piggy. Acum și-o ucide. O să stăm toată runda, așa, cred. Bă, stai, eu mă duc să patrulez. Fucking Vino! Ce m-a speriat? M-am prins în capcană. Da, totul. În capcană. Vino! Unde? Unde-i Piggy? E acolo după ușă. Acum, mult. Gata. Așa fugi. S-a dus? Da. E pe scări. Dă să o amăgim. Hai, vină după mine. Stai. Da, nu văd că e pe scări. Da, dă să o amăgim. Până ea... Tu du-te pe acolo și atrage-o, eu mă duc să deschid cu cheia galbenă. Bă, dar nu pot să... E seama să nu te prindă. Uite, pe acolo. Nu, dă să nu... Uite, cum? Vine după tine? Da. Cardul. În cardul. Scăpăm! Am scăpat. Nu, m-au ucis. Da, maică să sar de pe ușă. Ai văzut? Da. Action, așa e? Am făcut bine runde. Bună rundă. Ce m-am inspirat. Acum de să punem player. Nu, bot. Da, bot. Dar ce m-am speriat. Mi-a stat inima în loc. Ești nebun. A stat inima în loc. Bă, dar cum am strigat așa? Da. Zi. La circ. Home Piggy. Bine. Circ. Eu tot știu circ. Eu tot știu bine circul. Eu foarte bine. Eu tot. De multe ori playerii îl alegeau, dar eu nu. Și m-am deprins. Trader, nu trader, bot. Trader. Nu, trader e greu. Nu, trader e ușor. Nu e greu. Bun, hai trader. Haide, trader. Am Trader! Te rog eu, nu spune. Nu mai spune. Nu. Tu Nici tu, nici eu. Nu. Nu. Mr. P. Uite, domnul cartofiol. Acolo. Oh, da. Tablou. Cine? Nu sunt eu. Nici eu. Păi vină după mine, eu știu pe... Nu. E pe acolo. Hai să începem numai noi doi singuri. Da. Că mă... Stai să văd ce ești aici. Doar noi două. Cheia galbenă. Ce e Bă, aici? acum și Piggy, gata, iese. Gata. Nu a Piggy, ieșit. traitor. Ce cu tine? Bă, uite și traderul, Unde-i? cred. Bă, Piggy? Piggy a ieșit. Și haide, am Da, am asta, Ai ciocanelul. Eu știu unde e. Eu tot. Bă, da, trebuie un pic să ne... Eu cred că aia care te-a Da. ucis pe tine e traderul. Vine Piggy! Fugi! Fugi de Piggy! Bă, asta e problemă. Asta e problemă mare. Bă, da, trebuie Problemă! Ești și așa. Pe ișa că deschis. Eu știu pe unde să mă duc. După mine vine așa. Ok, atunci pot să... Te văd, oprește-te. Bă, ești nebună! Te-a ucis? Trebuie să... Pe lângă mine e Piggy. Bă, dar distrage atenția ce... Ai distrat atenția? Nu e așa. Nu e așa care te ucis. E așa bacon fata. Fata bacon? Da. Ok. Am Bă, dar văzut. trebuie să mă Avea ascund de cuțitul. Piggy. Avea cuțitul în mână. Fata bacon. Da. Ești nebună. Nu. Nebună. Ia uite-o. Fugi de fata bacon. Adică... Fata bacon, fugi. Fugiți de fata bacon și de Piggy.
Da, de Piggy nu Run, mai... Ia uite-o, girl, ia bacon. uite-o, vine după mine traitorul. Bă, eu Vine traitorul după mine. am văzut. Nu, vin după tine traitorul. Vine. Să râde de mine. Zău. Fugi, fugi, fugi. Fug. Fugi că Fugi de puterele. Dar unde? fugi. Unde? Că nu o văd. Nu știu, eu m-am dus Oh aici. my god. Oh my god. Oh my god. Fugi, fugi, E fugi, aproape, fugi, e aproape, fugi, e fugi. aproape de mine. Fugi! O atrag eu unde ești. Te-a ucis? Ești în circ, ești... Ia uite-o, vine! Fugi! Pe mine? Adică vine după mine și după tine, ești în spatele tău. Bun. Păi, dar unde e? Eu trebuie... Aha. Nu! Am Te văzut. bloca. Nu mai vine, Haide, nu mai repede, vine. repede, nu mai repede vine. la aia, la... Ciocanul... Eu am Știu ciocanul. unde se face... Da, Uite, aici. Știu. Bă, hai. Ciocanul! Vine Piggy! Vine traitorul! Au, fac cum supraviețuim. Vină pe scări. Haide. Am văzut traitorul. Bă, da, eu Unde e ciocanul? Eu mă joc la tine, nu? Știu. Dar Ciocanul unde eu se știu, vine folosește? după mine. Vină. Bă, da, Cam încerc eu. traitorul n-are Așa. internet. Haide, vin aici. Știi că traitorul e jos? Așa ca? Aha. Haide! Haide după mine. Bă, da, acolo cred că e Piggy. Ia uite, vezi? Aici. Unde? Vezi? La ușă. Hai mai repede. Acum trebuie să găsim... Cardul și cheia. Da. Aia. Vine! Bă, fata bacon! Vine după tine? Da, nu știu, da. Oh. Oh my god. A pus-o. Te văd. Capcană! Cheia sură! Am să iau capcana. M-a prins Piggy. Bă, da. Pe mine să mă... Cheia sură era? Da. Eu. Am văzut. Bă, dar n-am putut. A venit fata trader. Uite. Eu ți-am zis că e ea. Eu te vreau și eu, tată trader. Eu n-am făcut Pistol cu patroane. împușcă pe trader ori pe... Pe Piggy. Bă, o văd pe traderiță. Sper să... Fugi. Fug din toate răsputerile, dar nu ajută. Dar nu vine. Amu vine. Are lag. Păi uite ce problemă are. Unde e cheia Uite sură? Oh, vezi? Sari. Nu e cheia sură! Mă, e asta! Rangerul. Râdeți de mine. Dar eu am supraviețuit? Da. Ești nebun? Și Piggy nu ucide pe traitor. Uite. A ucis-o. Uite. Nu. Ba, dar unde? Că nu o văd. Cheia verde. Am văzut cheia verde, dar am uitat unde. Oh, am supraviețuit. Cât bani ai? Nu. Da, la mine. Așa. Știi că tu poți să cumpări asta? Da, eu vreau Istian. Hai, asta. Putem pe Istian, da? Da. E bun. Lasă. Bă, dar eu n-am văzut ce-am făcut noi. Ce-am făcut? Nimic. Ne-am ales un skin nou. Da. Ce hartă? Asta. Care? Tabăra. Nu-mi place, dar hai. Mi-mi place. Acolo, eu știu tabăra aia, asta pe de rost. Nu e infecțion, bot. Player. Dar de ce player? Că să mă aleagă pe mine sau Runda următoare. și o să fim puțini. Te rog, nu eu, te rog. Am înțeles. Oh, nu eu. De obicei pe mine mă alege. Pe mine ne alege foarte rar. Pe mine mereu. Bă, asta seamănă ca istoria din Spider.
Poate Da. Spider a luat-o din Piggy. Istoria. Da. Indiciu mare. O lătrat câinele. Seama la câine să nu te ucide. Nu, dar nu câinele. Câinele. Nu câinele. Piggy. Nu, câinele ne ajută. Nu ne ajută. Ne ajută. Trebuie Nu ne ajută. Trebuie să-i dădem numai ceva și gata. Trebuie, dar așa nu ne ajută. Plencu. Am găsit plencu. Plencu unde? Băi, am găsit Mă duc aici să asta văd. galbenă. Pighe s-a Așa și spunat. Piggy. Ok. Vă râdeți. Plencu. Taman. Bă, îmi trebuie... Cheia. Asta, ce cheia ai? Care? Ce cheia ai? Galbenă? Aici sus trebuie. Bă, dar unde ești? Sus, în turn. În turn? Da. În asta? Da. Cum? Păi ai luat aia, da. Haide. Da, nu mi-e comod mie pe telefon, da? Încerc. Haide. Să ridic turnul, nu prea mi-e Pe comod aici. pe telefon, da? Și mergi pe Ce aici. să nu faci Și aici e cheia. pentru abonați? Aici e cheia. Bine, bine. Deschide-o. Pistol, mă crezi? Da. Nu, Renciu. Să pot eu să le iau. Eu am luat asta. Vine atunci după mine. Nu, pe aici. Unde? My fucking god. Cine era? Am fugit. Am căzut. Cum? Bă, dar să nu cazi pe acolo, că mori. Am vrut să te prancanesc, dar... Bă, dar poți să sar de aici, dar de Unde Bine, trebuie? haide Unde? în cabană. În Într-o cabană. Știu. Piggy e aici. Pigi vine. Ce e asta? Bă, Vine des Pigi. să-ți spun... Ia, vezi? Acolo. Bă, nu-i cheia roșie. Stai că am uitat. Într-o cabană, nu... Oh my fucking god. Vine după tine. Bă! Tu glumești, fac tine. Tu glumești, vine după mine. Oh my Tu glumești, vine după Oh my mine. god, oh my god, oh my god. Fugi! Oh my god, oh my god, oh my god. Haide că în cabana asta trebuie să fie asta, Violeta. Eu știam. Dacă nu știi, și știați și voi, puneți Și nu a deschis ușa. Pigi. Dar cine? Bun, hai. Unde trebuie? Asta să folosesc. Acum du-te prin cabane și uite-te, poate. Am uitat prin... Poate aici este. Da, trebuie cheia roșie să o găsești. Renci, unde e? Tot acolo unde e la el? Te ajută. Ia, uite. Dar de ce nu? El e rău, el e cu pighe. Și nu ne ajută. Dar cum adică era bun? El e bun, dar un nebunit. Ce trebuie? Ciocanul. Pigi. Cică. Hammerul. Faci acolo. Ce face? În turn, poate. Mă duc. Bă, da, cheia verde, eu știu unde e cheia verde. Unde e? Uite. Da, E trebuie să găsești cheia roșie ca să... Cheia mov! Unde? Ia uite. Haide, ia-o mai repede și du-te după... Mă duc. Du-te mai repede la cabane, împușcă pe Piggy. Care vine după mine? Piggy Bă, vine după mine. vin toți după tine. Acolo ai văzut în cabana asta.
Da. Haide, repede, repede. Acum fugi, fugi, fugi. Ce m-am speriat. Eram M-am făcut ultimul pe mine. eu, eram ultimul. Că m-am făcut pe mine. Da, eu am văzut capul lui. Eu tot. Eu acum vin. Bine. Să alegi harta home. Home? Da. Ok. Și pentru mine. Ok. Oh. Hai repede, home, home, home. House. House? Da. Ok. 4 au ales house. Și la mine tot. Abla și la tine tot. Ok. Nam. Da, home, home. House. Home. Nu home. Home. House. Home. Ce? Nu trader. Da. Am ales player. Bine. Dau orice în afară de trader. Trader. Nu, gata, am ales player. E player. Player. Am ales player. Dacă era... Dar deși! Păi ia uite ce ți-am spus eu. Ce-am spus tu? Da, bun. Ha. Bă, dar eu n-am să te ucid primul. Precis. Ultim. E, nu. Bine, sau n-am să te ucid. Bun, numai pe tine astfel te las să scapi. Eu sunt foarte bun, Piggy. Și eu sunt mielușe. Și eu am bambus. Eu sunt urs panda. Ești urs panda? Da, că am bambus. Skin de urs panda, nu Da. ești panda. Ia, uite. Nu ești uite, panda, Lina. Da. Am vrut să... Uitați-vă ce skin am ales eu. Am ușa parșa să vadă. Stai, ne uităm. Uitați-vă. Stați. Pandalin! Stai, nu mă ucide. Aha. Uitați ce skin are. Pandalin. Asta. Wow! Mamă. Bă, vrei să te ucid? Nu! Păi singur te duci să vrei să mă ucid. Chiar. Ok, roșie. Eu știu sus la etaj. Da, e la al doilea etaj. Și unul sau... La 3-lea etaj. Da, la al treilea. Haide, eu te aștept în urmă. Eu nu am să-ți fac nică. Să nu sar peste mine în Bine, cap. haide. Dă să mă uiți acum. What? Renciu, cheia. Bă, e asta. Stai, eu am luat cheia. Da, nu cheia, aia. Stai, Asta. Așteaptă, mă. Bățul e. Bățul? Da, bățul. Asta e Ana, ca să treci asta. Ăla nu e băț, ăla e plank. Da, haide. Ia mai repede, tu unde ești? Eu te aștept. Mă duc afară să pun cheia. Oh, Doamne. Haide, da. Patroane, nu-mi trebuie patroane. Morde. Hello. Ce? A venit unul la tine? L-ai ucis? S-a făcut bucăcele. De la mine și am sărit de pe... Pandalin. Pandalinul. Haide odată, eu vreau să trec asta. Vreau să trec, vama, fă-mi pașapoarte, vă rog. Abdete. Nați. Ușine! Eu l-am blocat pe unul. Bă, dar fugi ca să te... Ucide-l! Bă, dar deși gale trebuie să văd. Nu m-am urât. Adică am ușit pe ăsta tot să-l ușit așa ca pe... Ai văzut? Ai sărit în cap, așa-i? Bă, dar și ușor l-am ușit așa? Renciu-mi trebuie. Da, bă, da. Ăla. Să-i... Da, așa la... Dă-te. Așa la pe care l-am ușit. Apă da, dar unde? Nu e aici. Da. Bă, dar dacă trec de lazere, o să mor? Da, nu. Da. Ia încearcă. Bă, dar nu vreau că... Încearcă! Nu. La sfârșit de rundă, bă. Ok. Uite, A intrat altul. Nu! Aș te ucide cu pistolul! Nu! Te-a ucis. Te-a ucis cu pistolul. Te-a dormit. Nu te-a ucis. Nu știu unde e Renciu. Bă, eu A intrat încă unul. L-am văzut, stai.
Ăla a ieșit, nu? Unde e renciul? Bă, dar spun eu. Renciul, Vine după mine. Vină. Stai. E în beci. E aici. Bă, dar în subsol tot trebuie să fie. Cheia nu. Hammerul. Ia hammerul. Eu mă ridic din beci să nu te sperii. Îți trebuie hammerul și eu știu cheia verde o ai. Am deschis. Ok. Am deschis lagerele. O, da, hai, stai, așteaptă-mă pe mine. Nu e nimic. Ce? Ia stai, de să mă uit, stai. Nu e nimic. Așteaptă-mă. Te rog. Uite că nu Dar e o să fie nimic. ok. Vino să vezi că nu e nimic. Dă-te din calea mea. Bă, unde? Nu e nimic acolo. Bă, hai că l-am văzut pe unul. E jos. Zici că e max infinit. Bă, dar unde a fugit? Unde a fugit? În subsol. Da. Aha. Max infinit minus. Dar nu-i max infinit. Nu știu. Așa o numesc eu. Care părcat la max infinit. Nu știu, Sam. Hai, eu mă duc să văd și acolo la live. Au! M-am împiedicat. Nu e nimic. Ei, nu. Dar pe aici poți fugi. Pe unde? Și eu știu. Cheia violet am Unde ești cheia violet? Că parcă era la subsol. Da. Nu e la subsol. Da. Vină că am Pigi, unde e cheia violet? Acum să-ți spun. Așteaptă Vin după băiete. tine. Sunt doi. Vreau să-i omor. S-au omorât unul, știi? Acum spune s-au oprit. Unde e cheia violet? Da. Unde e cheia violet? Unde e cheia? Vup! Violet, violet. Bă, dar unde? Unde a fugit? Aha! Hai că... Nu te trimite! Te bandă, Pigi, stai, da. Stai un pic la mine acasă. Bă! Ce? M-ai speriat. Tu tot! Da, Tu mai așa. tare m-ai speriat. O să moară, nu știi? Dar nu știu unde e cheia, buf. Dar unde, mă? Unde a fugit? Eu nu înțeleg unde. E la subsol unul, ia uite-l. Aha! E cheluțul. Hai! E cheluțul lui Dorian. L-am văzut pe un... Hei! Bă! Bă, dar unde te bagi? Tu te-ai băgat. Eu vreau să mă duc acolo. În bucătărie. Scuze, Sorry, man. Sorry, man. Eu vreau să câștig. Ok. Eu vreau să câștig să primești mai mult bani, dar tu mă ucizi. Bă, dar Eu tot așa te m-am ucid. speriat. Nu te-am văzut. Eu m-am uitat în urmă. M-ai văzut? Nu, eu m-am uitat în urmă. Sau tu erai în urma mea? Eu eram în urma mea. Da, și eu mă uitam la ăla și... Haide, vine. S-a ucis. Uf. Bă, dar ei nu știu că dacă nu spigi apă, cad de acolo. Am câștigat! Dacă nu spigi cad de acolo și mor, ei nu știau asta, știi? Ei nu știu. Am filmat 28 de minute. Ok, sper, dă să alegem bot. Dar de ce nu? Bine, hai. Ce hartă? Bă, spuneți în comentarii, vreți să filmăm PUBG? Da. Dacă da. Muzeu. Gata, am făcut muzeu. Ei, da, nu muzeu. O, dar să te ferești de cartoful. Nu, infection, bot. Bot. Nu! Nu player. Player, nu! Nu player, nu Păi- player. Bot. Nu player. Nu. Nu, e player. Tu o să fii, mă crezi? Nu.
Eu ți-am zis că foarte rar. Nu da. Bă, dar să te Cartofiu. ferești de cartof, da. Să te ferești de Ce cartof. faci, cartofior? Bă, ești nebun, cartof. Nu și așa. Cartof fără ochi. Are. Un ochi. Păi fără un ochi. Ia uite, George, cu o bâtă. Da. O vrut să-l ucidă, dar nu. Nu, am vrut să-i dai una peste Apă nu da. gât. Dar l-a ucis pe George. Convins pe George să fie din partea lui. George, vrei măr? Am o să dau un măr. Da, vine cartoful după mine. Știu că e nebun. Fugi. Bă, ăla poate să puște, dacă nu știi. Știu. Au. M-a blocat. Bă, am Cartofiorul! Oh, yeah. Unde-i? Eu am cardul verde. Cartofiorul? Cartofiolul! Mă ucide! Vine și pandalinul. Ala verde eu știu unde e. Dar eu nu am uitat. Vină după mine. Bă, dar E aici. E aici. E aici, da, da, da. Până, repede. Am fugi. Fugă din răsputeți. Gata, am fugit. A pus o capcană. Măr! E, La George, da. Bă, da. Oh my fucking god. E? Da. Pe lângă capcană. Vino. Bă, George. George. Unde ești? E acolo. Giorgio. Bă, vreau un măr. Ține mărul și taci din gură și dă-i o bâtă peste cap. Hai să vedem cum îi dai băta peste cap. Da, hai. George, suntem în spatele tău. Dă-i! Uf. Dar cum mi-a făcut? Amuzant. Bă, dar un Piggy nu o să fie. Dar al doilea Piggy? Bă, da. Cheia roșie. Unde? Aici. Unde? Jos, la mine, jos. Aici, iau, vezi? Eu o căutam. Cheia Și albastră. albastră iau. Bateria. Am luat eu bateria. Mm. Vine! Da! Fugiți, am Am fugit. fugit. Pe mine. Tu ai Te-a murit. prins? Nu. Eu am murit să vă salvez. Mersi, Gabi. Pe amândoi. Bă, acum iar trebuie să găsesc un măr. Ești nebun. Bă, Pigi vine după mine. Văd. TNT. Bă, Pigi, ce vine? Dar de ce vine? Nu e Pige, e pandalinul. Bă, da. Mandalin. Pandalin! Te prinde? Nu te prinde. Oh my god. Cartoful? Cartoful! Da? Pandalinul! Mandalin. Oh my god. M-ai scăpat. Bă, dar mie nu-mi place harta asta, că e cartoful și pandalinul. Da. Și e foarte greu. Bateria. Am luat bateria. Yeah. Vine la noi. Ești nebun? Băi, o mai să-mi dau suflarea. Ce e de horror. Bă, dar n-am scăpare de aici. Ai scăpare. Da. Am baterie, dar Prin dreapta. am uitat unde să Înapoi pun pe bateria. aici. Du-te drept înainte, da. Stânga. Nu cred eu că e o idee bună. Stânga și dreapta. Și am te duci la... La? Stai. Și am tot dreapta muși faci. De pe Bateria. acolo. A, da. Și acolo e bateria. Dați-mi minte. Unde? Poate nu e aici. Bă, am uitat, da. E tot. E la stânga. Sănătate. Bă, am văzut cartoful. Bă, Nu putem să scăpăm. Nu poți. O, pe aici a intrat.
Păi, cred că pe aici. Da, pe aici. Wow, câte capcane a pus. S-a pus toate capcanele. Bă, dar unde e bateria asta? Ne-am adus aminte, du-te jos. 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 Ok, da. Și de trebuie plen ciocanul. Și te duci la baterie. Am amintit acum. Pandalinul e după mine. Văd. Uite pandalinul, uite pandalinul. Pa, pa. S-a prins. S-a prins unul în capcană. Bă, îmi trebuie hammer, dar unde să găsesc eu hammerul? Nu știu. Vine cartoful. Da, vine după tine. Nu mai vine. Trage. Cod? Ce? Cod? Parcă. Vine. Trage în voi, trage. Cartoful are un pic de lag, dar nu e nimic. E bine treaba. Bă, dar unde... Bă, stai cu bug. Cu ce? Cu bug. Eu mă uit la Pandalin. Și unde? E acolo, la cardul, nu verde. Ce cum e verde? Nu știu culorile. Bă, e ce viu... Bă, da, mă... Oranj, da, oranj. Bă, da, ia uite. La mine e cardul oranj. Vine Pandalinul, vine. Nu cartoful. Bă, îmi dai un șervețel, te rog? Eu? Da. Umed. Hai repede, de un șervețel. Bă, dar unde trebuie asta? Că nu trebuie. Nu trebuie asta. Pandalinul e... Bă, dar noi n-a să scăpăm de aici. Mai sunt 2 minute. Păi n-a să scăpăm. Știu. Ce? Dar și. Bă, dar unde trebuie? Cheia galbenă. Cheia galbenă? Da. E la subsol cheia. La subsol? Da, acolo unde era bateria. Eu am un vin, ok? Bă, dar eu am luat cheia galbenă, dar nu știu unde să o pun. Am zis acolo în subsol unde ai găsit bateria. Gata, am găsit. Hammer! Până când găsit hammerul? Nu e eu. Tu ai mărul? Da. Da, el, lui George. Da. Bă, dar trebuie să... Hammer. Încă. Bă, dar câte scrisori sunt aici? Mamă. Ce-am făcut? Am făcut o mai prostie. Ăsta cu poțiunea, să nu te prinzi în nicio capcană că vine cartoful după voi. Și e Pandalinul acolo. Du-te la George. Bă, George. Bă, avem 50 de secunde. George. Naci. George vine. Așa face ca fi. Fugi!
Tentiu, gata, am scăpat. What the heck? Bă, cred că am văzut pe undeva torța, da, gata. Eu știu unde e torța. Unde? Acolo unde e Piggy. Drept înainte acolo. Mă ating pe acolo, nu știu precis. Acolo? Nu. Nu e acolo? E aici. Am găsit torța. Am 3, 2, zis. 1. Și cine e mă ăla? Cine e ăla din spate? Nu știu. Mă, dar am supraviețuit. Știu, dar n-ați Da, nu e corect. Nu? Partea aia e prea grea. În Friday 14, dacă supraviețuiești și câștigi, da? În ce? Friday 14. Nu știu. Adică cu Jason, care Max Infinit filmează. Cu Jason. Nu știu. Da, eu am Jason. joc așa, da. Și de unde știu eu? Cu Ce? Jason. Ce? Ce hartă? Muzeul. Muzeul. Nu trader. Trader. Sper ca el să fiu trader. Eu vreau să fiu, că eu n-am fost. Bă, dar eu n-am să te ucid. Primul. Ce? O să te ucid ultimul. Muzeul era? Nu eu sunt eu traderul, tu? Nu. Nu. Nu suntem traderul. Din păcate, nu. Nici eu. Da, de ce? Ai capcane. N-am. Stai. Am. N-am nicio capcană. Ce? Plencul? Da, plencul. Damian, Da. uite, vin încoa. Stai. Uite. Aici? Nu,